Salutare dragilor, eu sunt Robert și bine ați venit aici pe canal, pe Lucifer Videographer. Astăzi biroul meu este Lunca Mureșului, adică pădurea Ceala din Arad. Probabil că unii dintre voi ați văzut deja că zilele trecute am făcut un unboxing la noua cască de la Nex, modelul XVET3, primit de la Biker Fan Shop. Mulțumesc Albert pentru sprijinul acordat. Iar acum a venit momentul să-i fac un mic upgrade și anume să-i pun un intercom de la Sena, modelul XCOM 3 Pro. Varianta îmbunătățită este și varianta simplă. Difuzoarele sunt de la Harman Kardon, o firmă renumită pentru așa ceva. Diferența este că are și acea funcție de mesh, ceva conectivitate mai amplă între rideri. Și cu ocazia asta, dacă tot am avut de ales între cele două, am zis să aleg varianta Pro. Bineînțeles că de data asta am cumpărat intercomul, da? Chiar dacă casca am primit o sponsorizare, să zic, sau sprijin. Intercomul am cumpărat pe bikerfanshop.ro, o să găsiți acest intercom la 1550 de lei. Varianta simplă cred că este 750 de lei. Și am mai venit cu o încă îmbunătățire, am schimbat viziera, am luat acest Iridium Orange. Inițial, sincer, am crezut că o să aibă acea tentă gălbuie, cum sunt acei ochelari de noapte sau de condus pe timp de ceață, dar nu, sunt fumurii la bază, au 60% opacitate, doar exteriorul estetic este acest orange gălbui, dar prin vizieră se vede cumva fumuriu spre albăstrui puțin. Nu este rău deloc, dar mă așteptam să văd acel gălbui cumva. Oricum o să rămân cu viziera asta, o să-mi pun pinlock-ul pe ea și o voi folosi în principiu pe asta. Ce o să facem astăzi? Bineînțeles că o să instalăm intercomul în cască. Am văzut un clip, un tutorial de instalare și demontare de la cei de la Nex Helmets pe canalul oficial de YouTube. Ei îți arată în niște pași foarte simpli exact cum se montează. Având în vedere că eu fac treaba asta pentru prima oară, cu siguranță o să îmi ia ceva timp, dar o să filmez și eu procesul. Mai rămâneți cu mine, mai povestim pe parcurs, mai ascultăm o muzică și vedem exact la final ce o să ne iasă. Începem cu începutul. Am adus cu mine o perină, pentru că vreau să pun casca întoarsă aici pe ea. Nu o să vreau să o zgâriu, pentru că am de scos tot interiorul căștii și bineînțeles că o să mă tot coiesc, cum s-ar spune aici, cu ea. O să mă și ridic în picioare, pentru că îmi este mult mai practic și vom lucra aici. Imediat o să schimb și unghiul, ca să vedeți mai bine ce fac, dar o fi cumva. Avem aici aceste două clipsuri, care dacă le scoatem, după aia avem acces la aceste două trăgace și o să scoatem interiorul căștii. Așa arată interiorul, în cazul în care trebuie spălat, nu-i foarte greu de scos și se poate curăța. Aici, în partea din spate, avem acest căpăcel și ne permite băgarea intercomului. Hai să le scoatem din cutiuță. Să vedem ce avem aici. Cele două difuzoare, microfonul. Astea cred că îs antenele. Sunt două bucăți. Aici. Avem efectiv controllerul.
și cred că aici avem bateria. Înainte să bag tot sistemul în cască, în primă fază am de lipit aceste două scaiuri la partea de urechi. Intercomul l-am instalat, între timp apune și soarele, am stat un pic aici la aer. Ideea e că instalarea în sine nu e foarte grea, un pic mi-a dat bătaie de cap să pun înapoi tot interiorul la cască până m-am prins exact cum trebuie să apăs și unde. În principiu e destul de simplu. Am încercat să împerechez acum cu telefonul, dar nu am reușit și cred că din cauza că nu am Wi-Fi, ar trebui în prima fază să activez, cred că cumva din aplicație, tot timpul îmi cere ceva cu Wi-Fi, Bluetooth. Ideea e că aici la pădure nu am Wi-Fi, așa că voi merge acasă și voi încerca să fac împerecherea. Ca idee vreau să vă arăt cât este de mică, nici nu bagi de seamă că e pe cască, extrem de finuță și de elegantă. Sperăm să facă treabă bună și ne auzim într-un alt episod cu alte update-uri. Îmi place foarte mult galbenul ăsta. Bine, dragilor, mulțumesc că m-ați urmărit până aici și să aveți o zi sau o seară minunată. Ciao! Chiar acum, înainte de plecare, am zis că mai fac o încercare să conectez intercomul prin Bluetooth la telefon și culmea că acum a mers foarte, foarte simplu. Înainte nu știu exact ce îi trebuia la aplicație, zicea ceva configurări, să fac conectările alea generale cu intercomul. În fine, merge, se aude bine, calitate, am dat și radio aici în pădure, s-a auzit foarte clar, deci o să fie foarte interesant. Încă o dată, ciao!